Bună ziua și bine v-am regăsit la Moara cu Cerneală! Pentru astăzi, dragii mei, v-am pregătit povestioara Dorința iepurașului. Uite-te la cer, ariciule, spuse iepurașul. E așa de frumos și de roșu. Mie îmi place mai mult când e totul negru și plin de stele, spuse ariciul. Și știi tu ce se spune când e cerul roșu? Adu-mi aminte! Când cerul e roșu, se pregătește de ploaie, spuse ariciul. Vine ploaia, iepurașule! Ariciul căscă lung. E vremea să mă duc la culcare. Așa de repede? Da, iepurașule, tu ești o vietate de zi, iar eu sunt o vietate de noapte. Asta este. Iepurașul cuvință cu tristețe. Noapte bună, ariciule! Adică ziua bună, ariciule! Uitându-se lung după ariciul care pleca la culcare, iepurașul suspină de tristețe și singurătate. Măcar o teată, spuse el. Mi-aș dori ca ariciul să petreacă o zi întreagă cu mine. Rămas singurel, fără prietenul lui, iepurașul făcu ce făcea de obicei. Mâncă de dimineață. Puțin tică iarbă, o frunzuliță de păpădie. Când, dintr-o dată, bleosc. Picătură de ploaie îi pică pe nas. Ia te uită! Ariciul a avut mare dreptate. Ploaia chiar era pe drum și uite că a venit. Pe când iepurașul se întorcea țopăind la burloc, ploaia se întețea. Vai ce udă e! Îi spuse el. Iepurașul scutura apa de pe blăniță, își șterse lăbuțele de noroi și se vărâ în bârlâc. Ce culcuș frumos am, spuse el. Și ce căldut și ce bine este aici și ce uscat. Dar dintr-o dată se posomorâ. Dar și ce mare harababură este. Dar dacă tot plouă afară, o să stau înăuntru și am să fac curat. Iepurașul s-a făcut de lucru toată dimineața. Mătură podeaua, își făcu patul, își aranjă comorile una câte una, mingea, sfoara și chestia de lână. Și cea mai neprețuită dintre toate, sticluța cu clar de lună pe care i-a dăruit-o ariciul. Vai, ariciule, ce dor îmi este de tine! Apă! Apă! Țipă iepurașul. Mi-a intrat apă în culcuș! Apa se scurgea în bârloc și se strecurea în podea. Foarte repede patul iepurașului se udă tare de tot, iar toate comorile îi pluteau pe apă. Cu sticluța de clar de lună într-o lăbuță și mingea, sfoara și chestia de lână în cealaltă, iepurașul ieși în goană din bârlogul său. Nu-i veni să creadă ochilor. Ploua mai tare ca niciodată, iar lacul crescuse atât de mult încât delușorul unde fusese bârlogul iepurașului se transformase acum într-o insuliță. În depărtare, de cealaltă parte a lacului, se zăreau, deasupra apelor murdare și învolburate, vârfurile tufișului de mure unde locuia ariciul. Iepurașul scăpă comorile din mână, începu să alerge de colo-colo. Ariciule, ariciule, unde ești? Aici sunt, se auzi un glășcior. Iepurașul se întoarse. La marginea apei stătea ariciul. Ariciule, iepurașule! Am fost atât de îngrijorat, spuse iepurașul. Nu aveai de ce să te îngrijorezi. Eu sunt un înotător nemaipomenit. Când m-a trezit apa, eu mi-am făcut griji multe pentru tine. Așa că am trecut lacul în not ca să te găsesc. Iepurașul se holba uluit la prietenul său. Ce curajos ești, ariciule! Dar să nu te apuce vreo răceală! Și puse pe cap ariciului chestia de lână. Și acum ce facem, ariciule? Bârlocul meu este plin de apă, patul tău a ajuns la fundul lacului și tot mai plouă. Știu eu ce putem să facem. Ne putem juca. Da, da, ne putem juca împreună în ploaie. Se jucară de-a prinsul mingii, se jucară de-a trasul sforii, se jucară de-a bărcile.
Ploaia se opri și după ce dispăru și ultimul nor, ieșiră pe cer stelele. Iepurașul și ariciul ședeau pe malul lacului. Ariciule, zise iepurașul, trebuie să-ți mărturisești ceva. Cum adică? Spuse ariciul. Am ceva să-ți spun. Totul s-a întâmplat numai din vina mea. Mi-a pus o dorință, ca tu să stai toată ziua cu mine. Iepurașul lăsă ochii în jos, tare mâhnit. Și uite că dorința mi s-a împlinit. Păi, mie îmi pare bine că s-a împlinit, spuse ariciul. Poate că data viitoare o să-mi pun și eu o dorință. Să ajung să stai și tu treaz cu mine toată noaptea. Mi-ar plăcea, spuse iepurașul. Dar căscă cu poftă. Dar acum cred că e vremea să mă duc și eu la culcare. Noapte bună, iepurașule, spuse ariciul. Noapte bună, ariciule, spuse iepurașul. Vă mulțumesc frumos pentru atenție!